Salutare, bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi, după cum vedeți, mă joc de pe laptop sau calculator, cum vreți voi să spuneți. Da, eu mă joc de pe laptop. Până la urmă am reușit să îmi fac o voce mai bună, mai degrabă să-mi iau un microfon și să filmez pe Streamlabs, cum vedeți aici. Eu am, da, ok. Hai să începem, deci. Eu, ca să vă povestesc, mă joc pe Minecratonie.ro. Înainte nu știam cum să filmez pe Minecratonie.ro, că efectiv mă durea capul la că mă gândeam. Și da, acum am reușit cum și o să vă prezint casa care am făcut-o și multe chestii am făcut, dar o să înțelegeți, ok? O să fac o serie cu Minecratonie.ro dacă chiar vă place și da, ok. Iar ești afeca, da, iar sunt afeca. Ok, așa, bun. What? A cui e casa asta? Astea nu sunt coordonatele corecte, da. Mă rog, da, e bine, asta e casa mea. Nu știu dacă vă place. Acolo nu arată frumos. Da. Ok, deci acum o să vă prezint casa mea, stați puțin. Ok, până eu tot n-am învățat să spun pauză la videoclip, ok. Intrăm aici. Așa arată casa mea, aia screenii prietenului meu. Aici, uite, o să vă arăt prima oară curtea și pe aia, ok? Deci, azi, nu cred că o să nu, că la, după cum vedeți și așa, bun, deci. Aici intri în casă, ok? Aici strictul necesar, aici e portalul de Nether. Aici îl avem pe Coco, un carosel care duce la prietena mea. Aici e o piscină, după cum ați observat aici, nu știu dacă ați observat aici, da. Mai pun și o chestiile, aici e o fermă, aici a fost un șaf. Aici e găina blestemată și mama, nu contează. Aici, săraca, era o oaie foarte specială, foarte rară, cum spune prietenul meu, dar nu cred că e așa rară și a murit din cauza lui ăsta și câinele meu. Ok, o să văd mai târziu. Asta e Bobiță și Buburuza. Prieteni sunt de când se știu. Ok, aici e Doni, câinele prietenului meu. Așa arată de aici acasă, nu știu dacă vă place, acolo a fost o mică greșeală. Ok, ăsta, da, e un înlocuitor la un porc foarte special. De când am început să mă joc, era un porc pe nume Maxi și Max sau Maxi și da, sigur nu vreți să citiți cum se cheamă capul ăsta, e foarte cel mai urât cap din lume. Bun, mai departe aici tot așa stricul necesar, dar de fapt aici e coșul de gunoi, da, și acolo e un gunoi, da, stați. Ok. Am făcut ceva, ok. Aici o să vă arăt mai târziu ce este, dar da. Aici e harta, uitați cum arată. Da, eu zic că arată ok, da, ok. Și efectiv, prietenul meu, uitați-vă cât de mare are. Și aici e cealaltă prietenă mea, ok. Aici erau doi villageri care nu știu cine i-a omorât, mă gândesc oare. Aici iar a crescut, astea le-am pus ca decor. Aici e călucul meu, Marcela, o fermă de XP, toaleta care nu arată prea frumos, o fermă de, da, o fermă de zăpadă, da, o fermă de sugarcane, dacă așa, da, încă n-am învățat, să nu râdeți de mine că încă n-am învățat cum se zic chestiile Minecraft, că da, eu am Minecraft în română, uitați, semn de junglă, foarte tare, da, foarte tare. Ok, aici e o fermă de boabe de cacao. Boabe de cacao. Ok, aici de fructele alea care te teleportează, așa. Aici tot așa, ok, v-am arătat. Și aici din asta de mâncare și am o oră și 50 de minute de zburat. Ok, tare. Eu zic că arată ok și decent totul aici. Eu sper să vă placă seria asta, care sper că o să o continui. Nu știu dacă o să o continui neapărat, dar na. Ok, nu știu, cred că o să fac o dată
sau 4 ori pe săptămână sau habar n-am, dar o să fac cumva în zilent. M-am uitat în sus, o să vă arăt la sfârșit chestia aia. Bun, acum, da, nu intrați, ok. Nu intru. Bun, aici e casa mea, ok, aici e camera mea. Asta e Rex din viața reală, nu chiar în viața reală, dar așa, Bella. Efectiv, trebuie să vă zic neapărat povestea, că nu pot să stau fără să vă zic povestea. Deci, ieri cineva pe nume Alex m-a triportat la el și eu am uitat puiul la ăștia doi, chema Maria, ok. Și eu am uitat, da, eu am uitat să o las, să o pun jos să stea, ok. Și ea s-a teleportat după mine și după ce s-a teleportat după mine la tipul la Alex, a rămas acolo și cred că Alex a omorât. Sărac. Dumnezeu să o ierte. Ok, să nu vă uitați pe chat pentru că câteodată mai sunt și niște înjurături, dar da. Ok, aici enchanting table. Ok. Aici e camera prietenului meu, da. Ok. Așa. Aici bucătăria. Ok. Și aici e o cameră random care un tip pe nume alt Eddie, îl chema Eddie Pro sau nu Eddie Pro, Eddie și mai nu mai știu cum și da. Aici e altă toaletă, da. Efectiv altă toaletă. Asta e hârtia, nici nu trebuia să vă arăt. Aici e camera prietenii mele, da, care n-a mai intrat de 10.000 de ani. Acolo e un balcon care este doar ciuperca asta. Stă de 4.000 de ani aici, acum fără glumă. Stă de când, efectiv de când, aproape de când m-am mutat aici. Efectiv înainte stăteam la altă casă, ok? Și a venit o fată, da, a venit o fată și, da, m-am luptat cu ea, desigur că ea a câștigat cu ea atunci, eram un NOOB, adică noob, și efectiv m-a câștigat și mi-a furat itemele, pe aia mi le-a dat înapoi și mi-a zis să-mi fac casă lângă ea și acolo e casa ei, ok? E foarte tare casa ei, efectiv, dar nu mi-a dat voie, nu mi-a dat păsad, ok. Pe aici asta mai folos. Da. Și închisoarea, uitați-vă, închisoare. Cea mai deșteaptă din lume. Hai că da, ok. Efectiv, ieri am prins pe cineva aici, i-am pus lavă, dar, da, eu nu am uitat, dar credeam că nu o să știe cum se teleportează la home și chiar a uitat să se teleporteze la home. A uitat să se teleporteze la home și după aia, înainte să moară, s-a teleportat la home. Ok. Nu știu ce a fost în capul lui. Da. Și am pus lavă. Eu atunci n-aveam niciun item la mine, ca să știți. Ok? Și ăia de pe ce vor să vină în Artopia. Ok. Ok. Efectiv, am uitat unde am rămas. Efectiv. Ok. Deci efectiv n-aveam nimic la mine, nici armură, nimica, pentru că credeam că o să mă moare și pe mine. Lava și ghis ce chiar m-a omorât, adică de 2 ori. Bun, am pus lava aici, am mai luat-o, după aia am pus lava și am plecat că am luat foc. Eu efectiv așa mergeam. Efectiv eram noob ieri, ok. Am ajuns aici. Ok, am ajuns aici, ok. Pe aia m-am dus repede în casă, nu știu ce am făcut, am luat lemn, am făcut așa, dar de ce am luat lemn? Că lemnul ia foc, ok, mă rog. Am mers aici, am pus lava așa, apă așa, am făcut pe aici, după aia m-am dus încă o dată acolo în casă și, da, am făcut toate astea, am luat obsidianul și nu e nimic aici, ok, nici în chest, că e un chest jos, da. Stați o leacă, că iar, efectiv, în episoadele mele cu Minecraft o să zic mereu, stați o leacă, pentru că nu știu cum să pun pauză, că vreau să fac ceva. Adică o să zic stați o leacă, să stați puțin, că eu chiar beau apă.
ok. Efectiv, dacă vreți, puteți să scrieți în comentarii cine vrea în Artopia, Regato Burger, Ratopia sau Cartofia. Da, eu chiar vreau în Regato Burger, nu știu. Prietenul meu nu vrea așa mult, că nu se uită așa de mult, dar vrea și el, doar că nu așa de mult, că nu prea îi place Minecraft-ul așa de tare. Dar sincer, efectiv, zilnic, eu intru pe Minecraft și mă joc aici, ok? Efectiv zilnic. Doar atunci când, nu știu, m-ai explicat pe undeva, atunci nu pot să car laptopul după mine, că da. Sunt o groază de chestii aici conectate la ei, dar mă rog. Ok. Ce a fost, mă, aia? Cred că ieri când a luat foc. Da. Aici e fermă de XP Covrește. Ok, nu trebuia să vă arăt ce e înăuntru și nu știu dacă ați văzut. Dar ok. Bun, acum sus. Da, sus. Urmează să vă arăt sus și pe aia la prietena mea dacă... Da, oricum. Pardon, da. Pardon că eu chiar nu știam că... Mă rog, nici nu o să vă zic, pentru că e ciudat ce am făcut în viața reală. Ok, deci, stai că mi-am intrat direct, stai puțin, deci. Asta e castelul, nu știu dacă vă place sau nu, dar prietenul meu a zis că e tare, dar nu știu dacă a zis sincer, dar am făcut cruci ca să fie Domnul cu noi, așa. Eu zic că e destul de șmecher, nu știu. În spate nu prea are model, dar da. Și insula n-am avut timp să o fac, să știți. Aici e foc de tabără, se pare că da. El și-a pus farfurii aici. Ok. Nu știu, poate vreți să ne jucăm pe Minecraft.ro, nu știu. Ok. Bun. Aici e casă, ok. Ceea ce este clasic, bla bla. Aici pat. Oh, nu. De ce nu doarme nimeni? Dormiți, mă. Ok. Ochia. Ok. Da, eu nu dorm, să știți, că nu dorme nimeni. Aici avem un turn, pe aia altul, după aia, da. Aici, de ce credeți că din astea? Ia ghiciți, aveți 10 secunde, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ca pescuit, pentru pescuit. Stăm aici sită și, da, pescuim, da. Piscuim. Mâncărim. Ok. Da. Aici, efectiv, am copiat ca la Regato Burger. Nu știu dacă și sistemul, dar eu cred că da. Bun, da, e așa și se duce jos apa și se duce, uite, chiar acolo, vedeți. Ok. Da, nu vreau să se duc acum apa, uite. Uitați. Uite, chiar aici vine, ok? Aici vine, am pus două crafting table-uri, că am avut nevoie, dar nu le-am mai luat, că arată mai mișto, nu știu. Și, deci, am avut niște eșec. Da, nu știu a vorbi. Ok. Am avut niște eșecuri și a căzut totul aici și, mamă, vai de capul meu, mama mia, ok. Da, mama, am puțin lag, mă rog, că am puțin de tot lag, dar nu știu dacă foarte mult. Da. Da, vreau să scrieți în comentarii dacă mă aud bine la microfon, nu știu, poate fac niște verificări, că eu chiar nu o să verific, eu postez direct clipul, așa fac eu, doar foarte rar mai verific, da, e bine, foarte rar. Ok, acum am făcut acest episod doar să vă arăt aici cum arată, ok? Să vă arăt, sau nu știu unde mai plimbăm așa, doar să vă arăt aici cum arată insula mea, nu știu dacă vă place, nu știu. Castelul, casa mea, nu știu dacă e foarte, foarte frumoasă, da. Și cam atâta e casa mea, dar o să vă arăt și aici la prietena mea. Ia uite-i rângule. Ok. Mamă, că se vede insula. Ok. Aici, ca să vă zic povestea. Asta e chiar pe scurt. Da. Deci, prietena mea locuia acolo cu mine.
Și după aia am văzut aici că cineva n-are protecție și erau niște chesturi pline cu chestii nefolositoare, dar na. Și i-a și pus protecție aici și gata. Aici asta și de aia sunt chestii aici, erau niște ferme, dar nu mai putem să facem nimic pentru că cel care avea protecția aici și-a mutat-o exact lângă și astea de aici sunt puțin în protecția lui și nu mai putem lua. Doar ferma asta nu e protecția lui. În habar n-am de ce. Dar na. Ok. Și n-am mai intrat de 4000 de ani. Deci imaginați-vă ce e aici. Da, n-am ce să stup, dar stai puțin. Da. Bun, deci, imaginați-vă, nimic de aici, doar pătratul ăsta. Doar pătratul ăsta și cu geamuri și nimic înăuntru. Așa era și eu i-am făcut așa și încă n-a văzut asta. I-am făcut acum 6 luni chestia asta și n-a văzut nimic. Efectiv nimic, nici ferma, asta e casa mea, nu știu dacă o să fie de acord să locuiesc și eu pe așa, eu i-am făcut ferma asta. Ce cauți mai aici? Aoleu. Aici e o fermă ca a mea și așa la fel ca a mea. Ia uite cum arată, nu știu dacă vă place design sau astea. Da, ok, nu știu dacă vă place cum am făcut. Deci vii la parte și doar pe aici vine la uitare. Uite-l pe Sinner, ok. MS, what? Ce scrie mă pe cea? Copilul raton? Copilul raton. Ok. Aici se intră, da, în caz de urgență și pe acolo sunt 2 intrări, ca să știți. Ok. Bun, acolo am văzut la un YouTube, stai puțin, la Zăsami cred că am văzut, nu știu. Am văzut la Zăsami, fermă în asta, dar e bine nu merge pe megratonin.ro. Chiar nu recomand să faceți pe megratonin.ro aia, că nu merge absolut deloc ferma aia și nu o să mai spar, că țin villageri acolo, ok. Și am mai pus și eu niște villageri chiar aici, așa, și vreau să-i facă villageri traderi, efectiv, villageri. Nu mă întrebați de ce am făcut. Da, ok, râdeam doar că mă abțineam să râd. Așa fac eu câteodată, să știți, ok. Ok, deci, dacă v-ați întrebat ce cu inventarul meu, e bine, vă arăt acum, da. Se toamnă, sabie de toamnă, 3, refacere, și cu refacere, am uitat să spun nerefacere, dar vreo cu refacere, morcov, piatră, aici m-am dus mai devreme la AFK, hambar, recomand. Nu știu, voi ați luat vacanță, nu știu. Eu, sincer, chiar, nu știu, v-ați făcut temele, nu știu. Eu chiar recunosc că eu încă sunt la școală, efectiv, eu încă merg la școală, dar că nu o să răspund la nicio întrebare în ce clasă ești, pentru că asta e individual. Ok? Nu mă criticați, dar efectiv, nu știu cum să vă zic, dar mi-e puțin rușine să vă zic în ce clasă sunt, mare sau mic, nu știu. Poate credeți că e mic, poate credeți că e prea mare, poate credeți că sunt într-o clasă prea mare, da. Și anii la fel, e bine, da. Ok, acum ce să mai facem efectiv? Cred că o să fac încă un videoclip la ora 7. Nu, stai, la ora 8, pentru că atunci vine dragonul și eu, sincer, să vă zic că eu chiar mă uit la Boto. Și cred că aici face live, nu știu. Efectiv, eu sunt membră lui Boto. Membră, mai degrabă, da, membră, doamne, membru,
membru nu contează. Și aici i-am făcut eu la fel. Portalul, tot așa, eu, nu știu, vă place cum i-am făcut? Parcă e mai mișto la aia, nu? Nu știu. Efectiv a venit Ender, nu știu cum, aici și mi-a ocupat tot asta, că poate mai venea cineva aici. Un prieten de-al meu, că sunt mulți prieteni care se joacă așa, Minecraft sau nu știu. De fapt nu sunt mulți, sunt vreo 4, cred. Nu. De fapt 3 sau nu știu efectiv. Cunoscuți 3, străini 1. Adică vorbesc cu o fata care mi-a zis că m-a întrebat dacă vreau să mă mut lângă ea și de ce sau mă rog, da. Fata care m-a întrebat dacă vreau să mă mut lângă ea e necunoscută. Adică nu o cunosc special, doar suntem prieteni în joc, atâta. Dar nu și în viața reală, am mai vorbit noi pe Discord sau din astea. Ok. Și da. În rest, da. Oricum, eu o să încerc să învăț să fac live stream pe Discord, nu știu. Asta o să încerc, ok? Asta o să încerc și o să încerc și o să încerc și o să încerc și o să încerc, ok. Asta o să învăț mai multe de pe Streamlabs, că asta așa filmez eu acum. Ia uite-l mă pe asta, ia uite-l mă pe asta. Ia, uite, am luat și o foc. Bă, dar de ce mi-e așa repede viața? Deci efectiv nu înțeleg, doar la mine oare mi se ia așa repede viața? Doar mie mi se duce așa repede viața, oare? Efectiv, acum câteva zile a rămas cineva lângă protecția mea africa și l-am omorât. Efectiv, am stat 1000 de ani să-l omor și avea protecție de începător, efectiv. Deci, efectiv, a fost prea greu să-l omor. Așa că, da, nici nu știu care e armură mai bună. Ori armură de diamanți, ori armură de aur sau din astea. Avea armură de kit starter. Efectiv, a fost prea greu să-l omor. Efectiv, dădeam așa, așa dădeam în el, așa de îmi rupeam sabia, efectiv. Efectiv, a fost prea, a durat, cred că jumătate de oră să-l omor. Adică nu chiar jumătate de oră, dar a durat vreo 5 minute să-l omor. Efectiv, și ați văzut cât de repede mi-au eu damage de la foc. Păi, ce are mă ăsta? Ce avea ăla? Avea porțiune? Da, porțiune. Am vrea să zic porțiune, nu porțiune. Doamne. Oricum, în videoclipurile mele o să mai zic și eu chestii gramaticale, da. Chestii de gramatică. Nu o să zic chestii corecte. Unele chestii corecte, că da. Sunt și eu mai la început și nu mă pricep așa bine să vorbesc. Da. Și cred că cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like și subscribe și să scrieți în comentarii cum puteți să mă ajutați cu Streamlabs. Dacă aveți ceva important sau din astea. Nu știu. Doar efectiv, da. Să trebuiască să arăt cum ies de pe Streamlabs. Nu o să ies de pe Minecraft, da. Ok, și piș pam. Ce-am făcut, mă? Hai, pa, pa!